Uite, ne vezi că abia m-am tuns. Mă zgârie la chelie. Nu mai comenta că-ți bag Da, să cuțitul în las, că-ți gură. fac eu pe din cuțit. Urechea, bă. Să vezi ce dungă-ți fac la ureche. Și în sprânceană pe Îți fac din sprânceană până în spate. Te tai din cap până în pulă dacă mai enervezi. Ești cu degetele în pungă. Bă, dar vin mă ăștia, n-au benzină Loganuri. O mă că din oraș. Aoleu. Nu mai bag ăștia benzină la Dacia Papuc. Ia, stai o ureche. Hai jos. Ia sună-mă, spune că dacă nu vin, le tai ureche dacă nu vin 5 minute. Păi stai, Câte mai ori? stai mă puțin mă, că nici nu veni ăștia. Adică cred că mai durează mă. Dacă îi bag una în temperatură asta în gură, nu mai e nevoie de Acest discuții. bulangeri ăștia cred că mă las aici. Dar cred că mai bine, hai că vedem acolo așa. Tu dacă mai Vedem, comentezi vedem. tu, dacă cum te cheamă? Albert șeful. Albert. Ce nume frumos. La Albert nebun. Dar să nu mă dați mă că am trăit o sare la activ. Asta e și... Adică, mamă. Intru la pușcărie. Nu mai intru acolo, nu mai vrea. Hai că mai sun o dată. Spune-le că îi tai ureche. Am zis, să-ți bulangeri, nu mai vrea. Ăștia nu știu unde-i farmă, de ce nu știam? Domnul Zăce, vreți aveți? Alo. Am sunat mai aia din auri și mi-a răspuns altcineva. Am spus, am o static la casa de lângă far. Să se prezinte poliția, a zis colegii dumneavoastră că o să vină. Nu o să vină, ne apucăm să-l măcilărim pe băiatul ăsta. Veniți aici dacă vreți, negociem, dacă nu iau gâtul aici și asta e. Am înțeles. Veniți aici să negociem, dacă nu veniți în 10 minute aici, îl găsiți mort când o să veniți. Am mă Am șeful, mi-a înțeles. luat și o papuci Venim de imediat. pânză nouă. Haideți mai repede. Oricum, șefule, stai să mă uit eu câte ceasul. Uite, e și 24. Dacă n-au venit pe la și 34, ai rămas aici, adică tu nu mai știi că o să fii mort. Da, o să fii aici. Tu o să rămâi aici, o să te găsească pe tine, dacă e bine, nu mai găsesc. Ultima mea cerință, aruncați mâna apă și așa îmi place să nu. Păi vrei să te munce pești? Nu mănâncă căsărechii. Eu Ia stau auzi, mă. din... Lei, Să mor, mamă. câte mașini sunt, mă? Mamă, Dar bine că au decât o intrare pe aici. Au două... Îs două până acum. Stai tu aici cu cuțitul la... Păi dacă fac mișcări brusce, îl tai. Vezi că le tai prea are. Alo, să trăiți, păstrați distanța, rămâneți mai în spate. Lasă, frate, vorbă scurci pe cât o să Mă auziți? Așa, stați. Avem aici unul static. Dacă mai vin colegi, spuneți-le să vină fără arme. Să nu facă mișcări, Să nu Da. vină niciun coleg. să nu faceți mișcări bruște. Avem oameni peste tot care veghează acest loc. Adică văd chiar dacă veniți prin altă parte sau dacă vă ascund colegii dumneavoastră și ne spun pe căscuță și iese urât. Da? Aveți pistoale la voi, iar aruncați pistoalele. Șeful, nu-i lăsați. Nu-i lăsați că mă taie la urechi. V-am... Îmi taie papucul de pânză. Stai că nu prea te aud să mă tolă. Deci n-aveți nimic la voi. Băiatul ăla Ăla unde ce se, caută? Ăla ce băiatul ăla caută unde pistoale? se duce? Să vină aici băiatul ăla.
Să vină aici, că îi dai gâtă de el. Spune pe căscuță să vină aici. Bine, stai. Are 2 minute la dispoziție să vină aici. Gabi, hai înapoi, că îl taie pe ăsta. Și mașina aia, uite, de care vine pe drum și urcă pe munte. Nu, el era... Nu, mai e o mașină în spate. Uite, acum am văzut eu că a intrat și a urcat pe munte, că avea girofarul pornite. Dacă tu, uite, la băiatul ai 4 minute, că e mai departe. Dacă nu vine aici 4 minute, are gâtul tăiat. Gabi, vino aici, nu mai vorbi. Bă, nu ăsta din mașină. Cine, altul nu mai... Ba da, s-a urcat o mașină pe munte. Cu o mașină. Îmi dă omor. Îmi dă omor, rugat. Șef Gabriel Alexandru. Îl tai. Cine te-a întrebat, mă? Mă taie. Nu tăiați, doamne. Ce doriți pentru asta? Bani. Câți bani? O sumă mai măricică. Cât puteți să oferiți? Păi cât doriți dumneavoastră? Păi eu doresc mulți. Cât mai mulți, cât aveți voi. 60.000. Mi-e rău. Putem să-i oferim 60.000? Da, putem să vă oferim 60.000 pentru atât. Fiți atenți cum facem, da? Spați. Veniți cu valiza de bani. Da? Transfer bancar, dacă... Sau transfer bancar. Dar nu, că, păi cum facem? Că, sau așa, da, transfer bancar. Da, da. Da? Da. Îmi transferați banii când văd că banii mi-au intrat în cont. Dăm drumul la ostatic. Da? Și cale liberă. Și care liber, adică nu începe să trageți după noi pentru că avem oameni peste tot și foc pe foc. La a doua secundă. Da? Poți un pic să comunic la dispatcher să ne trimită banii. Ok. Da, da. Și ce faceți, mă, gaburilor? Era și voi pe acolo în tură. Lasă-te mă, lasă-i. Mă taie! Bă, nu mai comenta că ți-au gâtul aici, mă piși pe ei bani și ți-au gâtul, nu mai comenta, taci din gură. Ok, ai transferi. Hai. Ai transferi. Să vină băiatul aici, dați- unde se duce băiatul? Dați-mi număr de telefon. Imediat. Vă dau Eu share? nu v-am cuțit după ăsta. Vă dau share? 740. Bă, taci, ți-am spus. Imediat. Uitați-vă, îmi dați și drumul ăsta. Gata. Dați-mi și... Imediat. Stai că nu mai știu cum să vă dau. Înainte de a-ți lăsa ca... Înainte Așa. de a lăsa static, vreau să dau niște indicații dânsului. Ți-am dat. După Bun, ce te-au acum lăsat, tu 60.000. rămâi la mașina Da. mea. Aici Nu rămân. fugi Vă altundeva. cheamă Alexandru Popescu? Da, dar nu e numele meu ăla. Așa, nu trebuie să dați informații, dar hai, bagă bani. Ne-au urcat Gata, toți în mașină v-am după ce am dat drumul. Stai să mă uit aici pe telefon că văd că am primit o notificare. Bun. Când a primit notificarea, am Bun, rămas dați. să lăsați. 202 am achitat plata asta. Gata? Alex, vorbele. Da, dă-i drumul. Urcați-vă în mașină voi. Urcați-vă în mașină toți, hai. Dacă îi dați drumul. Dă-i drumul, vorule. Urcă-te la ei în mașină. Așa. Vorule, te urci la mine în mașină, în jeep. Fii atent. Nu plecați până nu plecăm noi. Nu plecam. Nu pleca. Ce facem? Fugim. Hai, urcă sus la mine. Urcai, dă-i. Dacă plecați până ajungem noi la pod, băieții nu știu ce să o înceapă să tragă, da? Bine. Aici stați. Dă-i de când e și faza. Uite, vezi? Îmi spus ei. Mă. Chestii. Mergi în față. Mergi. Doar ăștia erau? Da, nu mai trage în el. Ce faci, frate? Pune la pe tine, scos cuțitul la mine. Stai pe loc. Îngerăm și Stau pe loc. Stai și... Pune-i și la asta, cătușe. 202 frate. Afirmativ, voi avem. În genunchi, frate, și tu.
Nu știu cum. Lasă, nu mai pune ce nu pune. Mă, și eu să le scapă. Dar domnul polițist, ăsta cu mustața din fața mea, că v-am spus să vină băieții că i-am văzut, ce m-ați mințit? Dacă omoram, Eu staticul. ce? Haideți. E în mașină la mine. Dacă omoram atunci au staticul, cum m-a spus dumneavoastră. Nu l-ați omorât. Păi și eu dacă Ui, v-am spus să vină băieții și voi nu i-ați chemat? Păi v-am zis că doar suntem doi. Păi și eu dacă i-am văzut? Bun, la secție. N-avei cum să Hai. zici. Ba da, am GoPro în piept și l-am văzut. Se vede pe GoPro. Reclamație, pui acolo. O să Hai pun. sus. Ok. Hai sus. E mașina voastră? Deschide, șefule, ușa. E mașina voastră? Nu, frate. Nu în Duster, nu în Duster. Păi, Unde asta? Nu mai fluiera. păi nu pot să mă dau jos. Urcați. Da jos, te rog frumos, coleg. Nu, lasă-l pe ăla în Duster. Mută-te în spate. Dacă mă înțelegi. Alexandru Popescu. Da. Da. Mă, frate. Nu pleca încă. Cum îl cheamă pe domnul? Ne defilează. Dar tu de unde știi cum mă cheamă, frate? Păi cum mi l-ai luat? Cine mi l-a cerut? Stai puțin, te rog frumos, domnul polițist. Cine mi-a cerut mie buletinul? Eu ți l-am cerut, eu ți l-am dat din buzunar de aici. Ți-am și spus că-l iau. Bine, frate. Hai. Stai. Verifică mașina. Ați verificat mașina? Wow. N-am, șefule, nimic în mașină. Că... Vezi că îmi cer mie, stai așa. Mamă, bă, dar asta nu înțelege eu că n-am nimic în mașină. Da, iar mi-a Păi eu am fost mecanic, șefule. Ok? ...403... ...27 secția... ...de poliție în 10.25. Colegii, îl dați jos pe... Agent. spate, lăsați-mă. Agent, du-te cu cadet la spital. Îi dă-l jos ăsta pe Da, da. Oh, mă cam strâng Haide, cătușele, să șefule. N-ai. Îngheian. Păi și pe unde vrei să urc? Pe bordura asta? Nu, veniți după mine. Vin după dumneavoastră, nicio problemă. Pe aici în sus? Da. Aici, stați. Pe scări. Pe scări în sus sau? Aici. Dă-mă, împinge motorul.
Au, Împing mă o țără. mă cam strâns cătușele, Da, da. bossule, poți să mi le dai jos? Lasă, nu pot. Sau mi le slăbești puțin. Și acel fular. Nu pot. Doar n-am cum să-l dau. Bine, va juca frans de serios de pe masă. Moșiu slash nu e că capa. Nu merg. Nu merge. Ce să mă? Nu știu. Bun, va juca frans să lua stăblița mașat. Te-au loc? Nu, să lua stăblița mașat în mână. Bun, rămâi Care aici. e? Uite stăblița mașat. Dă-mă cătușele jos. Bun, să stați că Păi îmi face și mie poză în gop, dacă nu faceți poză. Să moară să facă verde de la perete. La care perete? La asta? Da. Față la mine. Bă, cu cine sunt eu? mai drept, vă rog, spre mine. Știi cine sunt eu? Nu știu cine sunteți din asta. Da, eu sunt din Ian, mă, nebunule, sau Da, Ian. și nu până la să strigă măcar puțin. Nu știu. Păi de ce să-i lăsăm să fugă? Păi nu, pentru că nu prea e o șansă de a mai fugi. Dar bine, nici el n-a specificat cât vrea care liber. Care liberă a fugit, gata, poliția. Unde fugiți, domnule? Rămâi aici. Nu fuge, mă, nimeni. Așa. Să vă puneți accesorile înapoi. Da, da. Și să rămâneți cu spatele la mine. Ce să avem codă penal? Nu avem pentru stat. Uite unde? Stai, unde l-am pus? Tentativă de omor. Stai, avem că fac ceva răpiri. Stai. Răpire, ba, uite, poți să dai pentru răpire. Răpire. Stați cu spatele la mine. Poți să-i dai și, dacă vrei mai mult, tentativă de omor, ăla care ți-a pățit-o. 0,51 le dați pentru răpire. Și ce arme au pe ei? Să vezi, mă, eu acum dacă eram nesimțit, puteam să fug. Puteai să fugi. Puteam să fug. Ia, Aoleu. încearcă să fugi pe una dintre uși. Da. Ha, după mine. Ha, după tine. Adere-te-te. Să luai și pe două îmbrăcate în alba procesat. Ție ți-au fost transferat banii? Nu. Ba, lui. Minți. Să vine voră cu mine în celulă. Du-te în celulă. Hai, mă, vorle cu mine. Tu rămâi aici, tu Bă, tu rămâi aici, rămâi bă, aici. bă, bă. Tândă în Da, închetoare. zi șeful. Iar tândă are tar. Bun. Deci ție ți-au fost transferați banii, da? Nu știu, poate. Cred că da, sigur, nu știu. Da, ție ți-a fost Deci ne minți în continuare, să Nu înțeleg. bă, mine, da, mie mi-au fost transferați. Care e problema? Bun. Da. Dai și mie cătușe jos. Îi transferați de bunăvoie înapoi? Dai și mie cătușe. Nu știu parola. Nu mai știu parola la Nu știu telefon. fără la ce. Mă ieși la mișto. Nu, dar nu pot. Nu mai știu, chiar nu mai știu Ok. Spart telefonul, codul n-am PIN. tras. Și mi-a strat și în picior și mi-a trecut glonțul prin el. Vezi că nu ți-am tras în niciun picior, ți-am tras în număr. Nu știu, eu aveam sânge și pe picior când am plecat de Ți-am acolo. tras în număr. Nu știu. Are telefonul spart, unde spart? Din cu. Mă, tu taci mă o dată acolo din gură. Că Tândă voi în cu închetoare. banii ăștia nu scăpați. Mhm. Ei, nu. Eu te țin aici până luăm bani. Eu zic să-l ducem Bine. sus. Unde? Îl Pe ducem? Nu. Vorbim frumos cu banca, să-i se retragă banii din cont. Păi și da, să-i dar se problema transferă și care ofițerului e, care șef? i-a dat. Problema e că eu am fost acolo, au venit colegii tăi, ăștia ăsta mustăciosul și încă unul, încă doi. Așa. Și eu am văzut o mașină și eu i-am spus la băiatul tău, spune la băiatul ăla, oricum am un GoPro, porniți să vede pe GoPro cum s-a văzut mașina care intra pe post și am spus, spune la mașina aia care s-a dus pe munte, să vină aici. Și el a zis că nu. Și cum facem acum? Am zis că nu e nicio mașină. Păi cum dacă eu am văzut-o? Și ți-am spus că, problema ți-am spus așa, lăsăm o stație cu cale liberă. N-ai Pe specificat care că... liberă, n-ai specificat cât vrei care liberă. A, păi Trebuie eu să cale liberă. voiam să Trebuia spun, specificăm. trebuia să spun 270 de km cale liberă. Păi te-am lăsat, frate, ai plecat, se pare că a tras cineva Păi în tine nu. când ai plecat? A, nu, când am trecut de tine. Nu, când ai trecut de Păi mine. da, dar problema Care e liberă ți-a că... fost oferită. Păi da, dar eu i-am zis la băiatul ăsta să vie acolo și el m-a început să mă mintă pe mine că nu e, dar eu dacă am văzut mașina, cum facem? Ai văzut mașina? Da, am văzut mașina, s-a vrut să vede pe GoPro. Potvavă, Da. are dreptate. Nu. Ba da, Încă nu cred. îți arăt pe GoPro să vezi. Deci, mi-a zis de 2 ori că a văzut mașina, a zis că n-are cum să vadă nicio mașină, că numai alea 2 echipaje sunt și după aia a lăsat o baltă pe Păi mașină. dacă tu o țineai pe a ta, frate, eu am ținut-o pe a mea, eu n-am mai zis nimic că am știut că am GoPro și se vede pe el. Ai GoPro? Da, Ești pe aplicația oraș? da. Hai de acolo pe... Hai, vorle, hai acum.
Hai acolo, că intru acum. Hai pe suportare, Ona. Ok. Mă duc până la spital. de